Călătoria noastră spre insula Vancouver începe de pe terminalul Tsawwassen. Feriboutul pe care ne-am îmbarcat ne va duce la Swartz Bay, în orașul Victoria, capitala insulei. Itinerariul spectaculos ne-a oferit prilejul de a ne bucura de peisaje extraordinare. Călătoria în sine este un spectacol. Trecem prin strâmtoarea Georgiei, între teritoriul continental al Columbiei Britanice și insula Vancouver și printre frumoasele insule Gulf Islands. Una dintre frumoasele acestor insule este insula Galiano, locuită în mod permanent de 1396 de persoane, după statistica anului 2021. Insula și-a numele de la exploratorul spaniol Dionisio Alcalá Galiano, care a explorat zona în anul 1792.
Navigând printre insule, am ajuns în Victoria, orașul capital al provinciei canadiene Columbia Britanică. Este localizat în sudul insulei Vancouver, de pe coasta pacifică a Canadei, și are o populație de aproximativ 398.000 de locuitori. Este al 7-lea cel mai dens populat oraș în Canada, cu 4.406 locuitori pe kilometrul pătrat. Portul Victoria este un punct central pentru transport, comerț, recreere și activități turistice. Portul găzduiește aeroportul maritim Victoria Harbour, unul dintre cele mai aglomerate 6 aeroporturi maritime certificate în Canada. Originar, orașul Victoria purta numele Camosac, care înseamnă revărsarea apei în limba indigenă și pe care a fost ridicat un post comercial al companiei Hudson Bay. Cunoscut pentru scurt timp ca Fort Albert, a fost apoi numit Victoria în noiembrie 1843 ca omagiu adus reginei Victoria, care domnea ca monarh britanic când a fost înființată așezarea. Orașul deține un număr mare de clădiri istorice, printre care 2 repere importante, unul dintre ele fiind The Empress Hotel sau Fairmont Empress, deschis în 1908 și construit într-un stil arhitectural gotic cu aspectul unui castel. Această tipologie de hoteluri a fost construită de către companiile feroviare pentru a încuraja călătoriile cu trenul și a oferi servicii de cazare luxoase pentru pasagerii de elită. Un alt reper important sunt clădirile Parlamentului, a căror construcție a început în anul 1893 și s-a definitivat în anul 1897 și care găzduiesc adunarea legislativă a Columbiei Britanice. Această construcție impunătoare ocupă o suprafață de 5 hectare. Aici se discută și se stabilesc legi și se iau deciziile importante pentru buna funcționare a provinciei. Lângă clădirile Parlamentului se află piața Confederation Garden Court, de o mare însemnătate pentru oraș, fiind construită pentru comemorarea centenarului Confederației Canadei în anul 1967. Pe zidul de piatră sunt expuse scuturile cu steme ale celor 13 provincii și teritorii. Cutreierând străduțele îngrijite și curate ale orașului, am zărit această frumoasă catedrală anglicană, Christ Church Cathedral, construită pe pământurile ancestrale ale poporului indigen Lekwungen și care reprezintă scaunul episcopal al diocezei anglicane a Columbiei Britanice, insule și golfuri. Lumina filtrată delicat prin vitralii însuflețește și ne arată grandoarea și frumusețea acestei catedrale, cea actuală fiind a 3-a catedrală, construită de către arhitectul John Charles Malcolm Keith, într-un stil gotic al secolului al XIII-lea, după ce prima catedrală a ars din temelii și cea de-a doua fiind prea mică pentru numărul mare al enoriașilor. Catedrala găzduiește obiecte religioase rare, precum această carte de rugăciuni tipărită la Dublin în 1757. Un alt exponat prețios este Biblia în limba greacă, editată la Paris în 1568-1569. Aceasta este o parte dintr-un veșmânt preoțesc care datează din secolul al XVI-lea și care a fost lucrată în Italia. Din devastatorul incendiu din 30 septembrie 1869 au fost salvate potirele pentru împărtășanie, cărțile de sacristie și această orgă monumentală construită de Helmut Wolff și asociații din Montreal. Un alt obiectiv de mare interes îl reprezintă Casa Guvernatorului, figură reprezentativă a coroanei britanice. Locotenentul guvernator organizează ceremoniile de primire și găzduire a vizitatorilor regali, șef de state, guvernatorul general și alți demnitari. Membrii familiei regale au început să viziteze Canada din anul 1860 pentru a menține strânse legăturile dintre canadieni și coroană și continuă regulat vizitele cazându-se la Casa Guvernatorului. În grădinile Casei Guvernatorului
se conservă specii la risc de dispariție, precum stejarul Gari, Quercus gariana. Pe teritoriile tradiționale ale națiunii Songhees, Lekwungen, populațiile indigene au trăit în perfectă armonie cu ecosistemul creat de pădurile de stejar Gari, iar ca mărturie a acestei lungi și semnificative conviețuiri sunt ceremoniile lor, istoria lor și practicile administrative specifice. Totemul de pe terenul casei guvernatorului se numește Hosakami, are o înălțime de 7 metri și 31 de centimetri și stă drept mărturie și simbol al moștenirii artistice a popoarelor indigene și al reconcilierii. A fost ridicat în anul 2012, pe vremea guvernatorului locotenent Stephen Point, care a subliniat un mesaj important pentru oameni, indiferent de proveniență, de a vâsli împreună într-o singură canoe. Plecând de la casa guvernatorului, am traversat orașul Victoria, ajungând la Clover Point Park. Parcul deschide o priveliște către Oceanul Pacific, care îți taie respirația. Un loc extraordinar pentru relaxare și activități în aer liber. Am adorat plimbarea pe potecile de coastă, aerul sărat, vântul rece și vioi, admirând oceanul și parapantele în zbor. Zborul cu parapanta în locația cea mai cunoscută din orașul Victoria, Dallas Road, este una dintre activitățile în aer liber preferate de persoane de toate vârstele. Pasionații de zborul cu parapanta folosesc vântul prielnic dinspre sud pentru a pluti de-a lungul falezelor. Un mod extraordinar de a te simți viu, de a te contopi cu natura, de a face mișcare și de a trăi sănătos. Dansul parapantelor în zbor îți aduce în suflet un sens de libertate, bucuria de a trăi și de a fi fericit. Lăsăm în urma noastră orașul Victoria și ne îndreptăm spre Nanaimo, punctul final al acestei călătorii. În drumul nostru am găsit un punct panoramic unde am descoperit informații despre ruta totemurilor. Totemurile sunt embleme ale popoarelor indigene. Conform publicației Cowichan Leader, ruta totemurilor a luat naștere în cadrul proiectului centenar din anul 1966, marcând astfel unirea coloniilor din insula Vancouver cu Columbia Britanică continentală, iar artiștii primelor națiuni din Columbia Britanică au fost delegați să sculpteze 19 totemuri care constituie marcaje pentru ruta terestră și acvatică de la insula Vancouver la punctele din nordul provinciei Columbia Britanică. Totemurile reflectă interconectarea naturii, spiritualității și comunității în diverse practici religioase. Pe structura lor se regăsesc simboluri sau obiecte care reprezintă grupuri de persoane apartenente anumitor credințe spirituale și origini. Multe culturi indigene au sculptat figuri de animale și elemente naturale care au o însemnătate profundă, servind ca ghiduri spirituale și întruchipând trăsături ale clanului sau familiei pe care o reprezintă. Totemurile sunt adesea sculptate în lemn sau piatră și nu sunt considerate a fi doar sculpturi decorative, ci adevărate creații artistice care spun poveștile și istoria nativilor americani, prezervând tradițiile și cunoașterea culturală peste generații. Orașul Nanaimo este așezat pe coasta de est a insulei Vancouver, pe teritoriile Snuneymuxw. Am pornit la descoperirea istoriei locului, vizitând muzeul orașului.
În Nanaimo Museum, un loc important este dedicat mineritului, cărbunele fiind o mare resursă economică. Cărbunele a fost combustibilul utilizat la funcționarea motoarelor cu aburi ale navelor. Prima navă încărcată cu cărbune de la Nanaimo a fost Cadborough, nava companiei Hudson Bay, în septembrie 1852. Minerii, împreună cu populația nativă Snuneymuxw, încărcau cărbunele în coșuri și îl duceau cu canoele la nave. Pentru 100 de ani, viața în Nanaimo a fost dominată de minerit, iar piețele de desfacere includeau orașe precum Vancouver, San Francisco, Victoria, Valparaiso în Chile, Hawaii și Alaska. Resursele de cărbune și costul mic al acestuia au dus la scăderea importantă a producției, astfel încât, din 1920, industria petrolului i-a luat locul. Chiar dacă au fost extrase 50 de milioane de tone de cărbune, în subsolul orașului Nanaimo există încă zăcăminte extinse. Bastionul orașului, construit între anii 1853 și 1855, este considerat un punct de reper principal datorită formei sale octogonale și vizibilității la mare distanță atât de pe uscat cât și de pe mare. Galeria principală reproduce scene din viața primilor locuitori ai orașului și a primei națiuni, Snuneymuxw. Cu peste 5.000 de ani de istorie în regiune, aceasta este una dintre puținele națiuni cu un tratat preconfederație din 1854. Muzeul reproduce o sală de clasă, educația având un rol important pentru societate, toate ramurile economice având nevoie de persoane pregătite profesional și creând astfel oportunități de evoluție. Muzeul prezintă și modul în care erau organizate magazinele, diferitele activități de zi cu zi și o parte dedicată comunității chineze, ai cărei membri erau muncitorii angajați pentru a lucra în minele de cărbuni. Prezența chinezilor în Canada datează din anul 1860. Activitățile sportive, viața culturală și socială au cunoscut o dezvoltare permanentă. Desertul tradițional al acestei regiuni este Nanaimo Bar și nu poate fi ratată ocazia de a-l gusta la el acasă, fiind cu adevărat delicios. Oriunde am privi, Nanaimo oferă locuri de o frumusețe naturală și experiențe variate de petrecerea timpului liber. Un loc încărcat de istorie care merită să fie descoperit. Vancouver Island este exemplul unui echilibru perfect între om și natură.
între om și ecosistemele reprezentate de ocean, pădurile tropicale de coastă și munți. Un loc magic, rezultat din conexiunea milenară dintre puterea naturii și divinitate. Ochii tăi privesc atâtea frumuseți, iar sufletul se încarcă de o bucurie nemărginită. Să vizitezi Coasta de Vest este o experiență care îți schimbă viața.